Salutare! Sunt Paul Olteanu și asculți un episod special din Mind Architect. Ai avut vreodată senzația că vorbești degeaba sau că oamenii din fața ta te aud, dar nu înțeleg ce vrei să le spui? Dacă da, s-ar putea ca acest episod să te surprindă, pentru că adesea oamenii chiar nu înțeleg ce le spui din cauza modului în care exprimi ce ai de spus. Credem că lucrurile pe care le vei afla ascultând acest episod te vor uimi și sperăm că te vor inspira să duci înțelegerea ta privind stilurile de comunicare la nivelul următor. Paul, felul în care comunicăm, în familie, cu prietenii sau cu colegii de birou, ne influențează în bine sau în rău relațiile cu cei din jur. Și oricât de bune sunt intențiile noastre, uneori rezultatul nu este cel așteptat. Ne poți spune de ce se întâmplă asta? Ce întrebare complicată! Îți mulțumesc pentru ea. E o întrebare așa complicată care are multe dimensiuni răspunsul ăsta. Episodul de azi e despre ceva ce eu vă mărturisesc că de-abia așteptam să povestim și anume despre PCM sau Process Communication Model. Dragilor, dacă vă gândiți la comunicare într-o manieră un pic simplificată, comunicarea are două straturi mari și late. Una e cu ce spunem și una e cu cum spunem ce spunem. Straturile astea de aici încolo, ca să fie ușor de imaginat fără să avem în față un proiector cu slide-uri sau un flipchart, cum sunt eu obișnuit să am, o să ne uităm la ele numindu-le așa, filtre de proces. Filtrele de proces sunt cum spunem ce spunem și filtrele de conținut sunt ce spunem. Noi în episodul despre filtre am vorbit mult despre valori, credințe și cum, experiențele anterioare ne influențează percepția despre realitate. PCM-ul, subiectul despre care vă povestim azi, face referire la o anume dimensiune a filtrelor cu care noi operăm și anume astea de proces. Și ca să fiu mai concret, vă dau 2-3 idei despre model și istoric. Modelul ăsta a apărut undeva până anii 70, mai precis în 1976, când un tip pe care îl cheamă Taibi Kaler, un psiholog american, a publicat o lucrare care se numea Miniscript, mini-scenariu, pentru care a luat un premiu foarte prestigios care se numește Eric Berne Memorial Scientific Award. Oamenii care ne ascultă, care sunt familiari cu analiza tranzacțională, or să rezoneze cu numele ăsta al lui Berne. Și în esență, Taibi, când a publicat lucrarea asta și a luat premiu pentru ea, el a propus o teorie despre personalitatea umană care zicea cam așa, că fiecare dintre noi avem o arhitectură a personalității care arată, dacă vă puteți imagina, ca un bloculeț, ca un condominiu, ca o căsuță care are un parter. Parterul ăsta, cercetările lui, parcursul a vreo 30 de ani, o să vă povestesc mai multe, arată ca în fiind născută, deci e aceeași filozofie ca la temperament, că e inborn, e născută, și încă 5 paliere deasupra acestui parter care sunt ordonate la fiecare dintre noi descrescător, de jos în sus. Deci parterul e cea mai puternică dimensiune, etajul următor e pe locul 2 cea mai puternică, etajul 3 pe locul 3 cea mai puternică și tot așa până la 6. Și palierele astea care alcătuiesc arhitectura personalității noastre fac referire la cum percepem realitatea, la cumuri, și o să vă dau 2-3 detalii despre fiecare dintre ele imediat. Dar ce mai important de zis acum în introducere este că teoria asta pe care a propus-o Taibi Kaler din anul 78 a fost adoptată la NASA, e un element de pedigree foarte important al modelului ăstuia, și modelul ăsta a devenit principala metodologie folosită în selecția și pregătirea echipelor care plecau în misiuni spațiale, dar și în pregătirea alora care comunicau cu ei de la sol. Și colaborarea cu NASA a durat între 78 și 96 și a fost inițiată de un tip pe care îl chema Terry Maguire, care era psihologul clinician șef al NASA, și pe tot parcursul șederii lui Terry la NASA a folosit PCM-ul ca instrument principal în selecție și pregătirea echipelor. Al doilea element mișto de pedigree pe care vreau să vi-l aduc în discuție ca să aibă lumea încredere că prezentăm o teorie faină, că sunt multe teorii despre personalitatea umană, e că același model a fost folosit în pregătirea comunicațională a lui Bill Clinton și în dezbaterea din 1992 contra lui Bush Senior, care era actualul președinte al Statelor Unite și fostul șef al CIA-ului,
modelul ăsta a făcut toată diferența. Dacă vreți să vă uitați la dezbatere, puteți să căutați Bush-Clinton Debate 1992 pe YouTube și o să vedeți diferența în cum au interacționat comunicațional cu publicul și cu cei din sală și cu telespectatorii, și Bush și Clinton, și al treilea candidat, care, mă rog, nu mai era relevant la momentul dezbaterii. Dar ăsta e pedigriul modelului. Am vrut să vă dau așa un pic de context despre el. Acum, modelul operează cu 6 tipuri de personalitate, care v-am povestit eu mai devreme că sunt ordonate la noi descrescător de jos în sus, în ordinea intensităților, dacă vreți, și ele se numesc așa. Dragilor, vă dau 2-3 idei despre fiecare. Unul din ele se numește thinker. Dimensiunea asta de thinker e dimensiunea care ne ajută să percepem lumea în date, factual, informație factuală. În jurul blocului meu am 3 copaci, aseară m-am culcat la ora 2, înainte de asta am văzut filmul cu tare și am mâncat 2 felii de cozonac. Facts. Oamenii care percep lumea în date, deci thinkerii, oamenii cu bază thinker, schimbă în comunicare cu ceilalți moneda logicii, veți vedea că fiecare tip folosește câte o monedă în comunicare, deci sunt oameni pentru care lucrurile să aibă sens. E foarte important să poată să urmărească comunicarea celuilalt structurat și factual. Punctele forte sunt că sunt logici, responsabili și organizați. Nevoia dominantă pe care o vom vedea la tipul ăsta e de structură și recunoaștere pentru competență. Structură înseamnă să știu ce se întâmplă până când, cine ce face, dacă vreți claritate sau informație și program structurat și așa mai departe. Iar în stres, că asta e o parte care cred că o să-i distreze pe cei care ne ascultă, că sunt sigur că o să rezoneze cu asta, sigur au colegi la birou sau poate se regăsesc chiar ei. În stres intens, când pică călărețul, când trăim o deturnare emoțională, dacă avem bază thinker, predispoziția comportamentală o să fie să ne supraîncărcăm cu munca celor din jur, că îi vedem pe cei din jur proști sau incompetenți, să micromanageriem oamenii din jur, să le controlăm activitatea din același resort, că ni se pare că noi o putem face mai bine, mai eficient, mai clar, și în cazuri foarte intense de stres să le critici gândirea celor din jur, să le spui cum poți să gândești așa ceva, ți-am explicat de atâtea ori, ce e așa de greu, decât să faci tu mai bine, dă-te la o parte, că fac eu, că nu înțelegi nimic. Ăsta e genul de proces. Lămuriți la thinker? Da, adică eu chiar mă regăsesc în ce ai povestit tu, mai descris în tocmai. Mă bucur că asta e un test fain. Ne poți da și niște exemple de oameni, nu știu, cunoscuți de toată lumea, așa, care ar avea parterul la thinker? Ce bine zici, Dorin? Parterul la thinker, da. Deci bază thinker, pe mine contractul cu francizorul mă împiedică să vă dau exemple cu oameni din lumea reală, că nu e deontologic în regulă, dar vă pot da exemple din filme, cărți, seriale, zona asta. Dragilor, thinker puri, deci profile arhetipale. Vă dau exemplu de profile simple, pure. Avem Sherlock Holmes, strânge date, analizează lucrurile logic, structurează informația, zona asta, genul ăsta de energie. Hercule Poirot, detectivul belgian din cărțile Agatei Christie. Spock și Data, dacă am văzut Star Trek. Monica din Friends, dacă vă amintiți, ea avea nevoie aia foarte intensă de structură și organizare în jurul ei, totul trebuia să fie aranjat. În stres începea să controleze oamenii și să le critique competența sau gândirea și avea nevoia asta puternică să-i fie validată munca. Și mai dau un ultim exemplu, dacă ați văzut Naufragiatul cu Tom Hanks, de Castaway, personajul principal, Chuck Nolan, cum îl cheamă pe el în film, bază thinker. Asta ar fi pentru primul tip. Mulțumiți? Da. Da, mulțumim. Bun. Dragilor, al doilea tip, care alcătuiește arhitectura personalității noastre, al doilea e doar în ordinea în care vi le prezint eu, deci nu fiecare dintre noi putem avea baze diferite. Al doilea despre care vă povestesc eu se numește persister. În română l-au tradus perseverent și ăsta e dimensiunea personalității noastre care percepe lumea judecând realitatea printr-un sistem de valori. Deci dacă thinkerii analizează cu date, strâng date și le analizează, etajul ăsta sau dimensiunea asta de persister percepe lumea judecând realitatea după un sistem de valori. În comunicare, oamenii care au bază persister o să vedeți că folosesc foarte frecvent moneda valorilor. Și diferența între logică și valori ar fi așa, că cineva poate să spună, o să vă dau eu un exemplu, dacă plecăm într-un team building, de exemplu, colegii cu bază thinker poate să spună, pentru mine n-are sens să plecăm vineri seară că o să prindem tot traficul,
La ultimul meu drum către Valea Prahovei eu am petrecut în medie 2 ore, cred că 2 ore jumate în plus în trafic. Deci ar avea mult mai mult sens să plecăm joi seara decât vineri. Și dacă unul dintre noi, să zicem, nu poate să vină de joi seara, thinkerii vor să spună, n-are sens să stăm toți să-l așteptăm pe el, hai noi plecăm joi seara și când termină vineri, vine și el. Așa e cel mai eficient. Persisterii s-ar putea să tranzacționeze moneda bazei lor, și anume asta a valorilor, și să spună, dar mie nu mi se pare normal să plecăm separat într-un team building. La persisteri, registrul verbal pe care îl veți auzi puternic mie mi se pare corect, drept, normal, e bine, e rău, e potrivit, e nepotrivit, e de bun simț, e lipsă de bun simț, e important. Deci dacă vreți, judecate, etichete evaluative în virtutea sistemului lor de credințe. Ca puncte forte la persisteri o să vedeți că sunt dedicați sau perseverenți, atenți la detalii și riguroși sau scrupuloși. Asta e ce arată cercetarea, că ar corela cu baza asta. Nevoia lor dominantă e parțial similară cu a thinkerilor, și anume nevoia de recunoaștere a muncii, a competenței. Și când zic competență mă refer orice formă de activitate unde ei pun competență, nu vă gândiți doar la birou. Dar în contrast cu thinker, n-au nevoie de structură, dar au nevoie de recunoașterea convingerilor lor. Deci, în esență, cel mai important lucru pentru oamenii cu bază persister e să simtă că cei din jur le respectă sistemul de valori și convingerile, le cer părerea și îi consultă în procesul de luare a deciziilor. Iar în stres, că și aici o să rezonați că sunt foarte, foarte mulți în mediul business la noi în țară, manifestarea în stres 2, când pică călărețul, când trăim deturnarea emoțională, la persisteri e că încep să devină suspicioși, nu mai au încredere în bunele intenții ale celor din jur și încep să-și impună credințele cu forța asupra altora sub formă de predic. În esență, să fac morală. Thinkerii se supraîncarcă cu muncă și micromanageriază, critică gândirea, persisterii devin suspicioși și încep să-ți țină predici. Îți fac moral. Personaje, probabil exact. O să întrebați, nu? De oameni care ar avea bază persister și vă dau așa câteva exemple. Aici pot să vă dau exemplu că nu mai e în viață. Steve Jobs a avut bază persister și puteți vedea, dacă îi urmăriți discursuri, el vorbea foarte mult în credințe. De exemplu, I believe this technology is going to change the world. Consider că tehnologia asta într-o bună zi va schimba lumea. Toți oamenii vor avea un astfel de produs. Este excepțional cu tare lucru. Sau ce respect la cum comunică Nike, are el un discurs despre marketing, este că onorează mari atleți. Și aici, dacă ascultați cum-ul, nu ce spune, ci cum spune ce spune, folosește mult moneda asta a valorilor. Martin Luther King, convingerea din discursul I Have a Dream, Gandhi și, dragilor, vine încă un exemplu relevant, Hitler. Deci Martin Luther King, Hitler, Gandhi, Steve Jobs sunt toți oameni care, deși la ei conținutul era foarte diferit, conținutul sistemului de valori, conținutul filtrelor lor, foarte diferit, procesul, dacă ascultați efectiv cum comunicau, sintaxa propozițiilor, cu cuvintele pe care le alegeau, o să observați că în spate este filtrul ăsta al opiniilor, faptul că percep lumea puternic judecând realitatea pentru un sistem de valori. Da. Cum suntem cu ăsta? Cât de cât clar? Este. Da. Bun. Al treilea se numește harmonizer. Oamenii în română l-au tradus empatic și puteți să intuiți câteva lucruri despre tip deja. Oamenii care au bază harmonizer, baza asta vă reamintesc eu, e singura dimensiune din cele 6 care e înnăscută, e genetică, cam asta arată cercetarea. Celelalte 5 paliere sunt ordonabile la fiecare dintre noi în funcție de ce trăim în primii 6-7 ani așa din viață. Asta spune cercetarea modelului. Deci baza e înnăscută, restul e dobândit. Baza e nature, restul nurture. La oamenii cu bază harmonizer, ei percep lumea în emoții, percep realitatea simțind lucruri despre oameni și situații. În comunicare, moneda pe care o tranzacționează ei e moneda compasiunii. Și în team building-ul nostru, ca să folosim același exemplu pentru toate, asta ar suna cam așa. Dacă thinkerii zic, băi, n-are sens, v-am mai explicat odată, pierdem fiecare dintre noi 2 ore jumate dacă stăm să așteptăm până vineri seara. Persisterii spun, mie nu mi se pare normal să plecăm separat, putem să pierdem 10 ore, eu tot nu consider că e corect să lăsăm un om în urmă când mergem în team building.
Deci vedeți logică versus valori. Harmonizerii care tranzacționează moneda compasiunii or să vină și să spună hai mă să-l așteptăm și pe el. Și aici, dragilor, ce puteți observa e că și în cazul celor cu bază persister, opinii, și în cazul celor cu bază harmonizer, emoții, dorința e să-l așteptăm, dar e din resorturi interioare foarte diferite. La persister e din principiu, din judecata lor despre realitate în virtutea sistemului lor de valori. La harmonizer e din compasiune. Nici mie nu mi-ar plăcea să mă lăsați în urmă dacă aș fi în locul lui. Cum credeți că se simte? Punctele lor forte sunt că sunt calzi, empatici și cu multă compasiune. Nevoia dominantă la harmonizer se împarte în două, la fel ca la primele două tipuri. Harmonizerul e ultimul care are câte două nevoi și anume apreciere personală, să simt că vă e drag de mine ca persoană, și stimularea simțurilor, stimulare senzorială, care înseamnă lumină naturală, aer curat, natură, lucruri bune de mâncat, lucruri bune de băut, lucruri care stimulează simțurile noastre. Iar în stres 2, la deturnare emoțională, când pică călărețul, harmonizerii au înclinația să ia lucrurile personal, să se simtă respinși și să se autoblameze sau să se victimizeze când intră în conflict. Să zică, da mă, așa sunt eu prost, așa fac mereu, nu știu ce-i cu mine. Îmi pare rău dacă te-am supărat, sper că nu te-am supărat. Și nu o să intrăm în podcast, în episodul curent, în stresul de nivel 1, dar la Harmonizer e foarte simpatic și aș vrea să vi-l numesc. În stres 1, Harmonizer e o înclinație să diminutivizeze și să încerce să facă pe plac altora. Secvența lor se cheamă I have to please și poate să zică lucruri din astea. Auzi, când ai tu 2 minuțele să vorbim puțin tel? Dacă ai un minut să vorbim despre bănuți, poate să apară genul ăsta de proces în comunicare cu diminutive și cu minimizat propriile nevoi ca să nu supere. Vă vine în minte așa vreun personaj din film? Mai ales aici îi fac cu ochiul virtual lui Dorin că el a fost la cursul de 3 zile despre asta și sunt curios dacă își mai aduce aminte vreun personaj cu bază Harmonizer. În primul și în primul rând, deși dăm un personaj în viață, e subsemnatul. Așa, cu acordul părților. Cu acordul părților, da. Deci, clar, aici mă regăsesc, cum a zis și Anca înainte că se regăsea în profilul ăsta, în etajul de thinker, eu mă regăsesc total în partea asta de harmonizer și participând la curs și făcând și testul, după aceea mi-am și confirmat că, într-adevăr, percep lumea prin emoții și tot ceea ce ai descris înainte e adevărat, se aplică. Da. Pentru oamenii care ne ascultă ca să înțeleagă cum funcționează treaba asta, deci cursul PCM e un curs care durează 3 zile, în care practic treci prin tot ce încercăm noi să sintetizăm aici și înaintea cursului se dă un test online, un chestionar psihometric care evaluează arhitectura asta a personalității. La asta se referă Dorin când a dat testul. Și ăsta evaluează toate 6 etajele în ordine și cu ce intensitate e pe fiecare. Bun. Așa, și niște exemple. Da, niște exemple de alte persoane. Așa, exemple de personaje. Păi, o persoană pe care simt să o aduc în discuție nu mai e printre noi, dar era un exponent clar pentru tipul ăsta, a fost prințesa Diana. Dacă îi ascultați discursul în documentare sau în înregistrări, o să vedeți că vorbea foarte mult în limbajul ăsta de proces al emoțiilor, cu I was very happy when he came to the palace, I felt so anxious, I was happy, I was sad. Deci cuvinte din registru mă bucur, îmi pare bine, îmi pare rău, mă îngrijorează, mi-e teamă, mă simt bine, mă simt rău, mă simt confortabil, te iubesc, mă îngrijorează, lucruri din registrul ăsta perceptual. Pentru oamenii care au urmărit serialul la Sex and the City cu cele 4 prietene sau câte erau ele de la HBO, Charlotte, tipa care vrea mereu să se căsătorească, cea șatenă, vorbea foarte mult în emoții și tranzacționa compasiune. Pentru cei care au văzut Profesorul Trăznit cu Eddie Murphy, când el grăsuț și inventează serul ăla să slăbească, în alter ego-ul lui de când e plinuț percepe lumea în emoții, are bază Harmonizer. Și aș mai da un ultim exemplu, nu, 2 aș mai da, din Friends, Rachel, cum o cheamă pe actriță? Am un lapsus acum. Jennifer Aniston. Mulțumim, Tudor. Așa. Ne putem baza... Uite, asta, acum am avut aici o dovadă de etaj de thinker care ne-a dat datele de care aveam nevoie. Îți mulțumim. Jennifer Aniston în Friends. Și un ultim exemplu pentru cei care au văzut Dr. House, Wilson, prietenul lui oncologul, care e mereu aproape de el, cald, empatic, multă compasiune, nevoia de a fi plăcut.
Astea sunt coordonate pe care le veți vedea la toate personajele numite. Și noi aici am încercat să vă dăm cumva exemple de profile pure. La toate tipurile descrise până acum, sunt șanse mari că o să-i regăsiți în familiile fiecărora dintre voi sau printre colegii de la birou, dar ce încercăm noi să vă dăm în episodul curent sunt profile curate, pure. Lumea reală s-ar putea să fie un pic mai greu să le identificați așa ușor, dar merită să încercați. Și acum, dragilor, ajungem la ultimele 3, care cel puțin în mediul business la noi în țară sunt și profile un pic mai exotice, mai rare, din perspectiva frecvenței cu care îi întâlnim. Al 4-lea se numește Imaginer. În română l-au tradus imaginator. Oamenii care au bază imaginer, percep lumea reflectând. Deci nu analiză, nu judecată, nu simțit, ci reflectat. Moneda pe care o schimbă ei în comunicare e moneda imaginației, care vă dau un exemplu cum sună. Sună ce ar fi dacă, cum ar fi dacă, poate ar fi o idee, poate am putea, oare, îmi închipui, îmi imaginez, deci genul ăsta de cuvinte, genul ăsta de sintaxă. Puncte forte ar fi că sunt calmi, reflexivi, o capacitate bună de a introspecta și imaginativi, multă imaginație. Nevoia dominantă pentru tipul ăsta e de solitudine și indicații, mai ales solitudine, spațiu personal și intimitate, privacy. Iar în stres 2, când pică călărețul la deturnare, oamenii cu bază imaginer se izolează, se blochează și așteaptă pasiv. Se retrag și așteaptă, practic. Apare un fel de paralizie, dacă vreți. Freeze, dacă ar fi să o legăm noi de ce am povestit la deturnare emoțională, dacă thinkerii și persisterii au o înclinație către fight, harmonizerii către flight, să se retragă și să facă pe plac, să încerce să reobțină acceptare în relație, imaginerii au o înclinație către freeze, în stres, către blocaj. Tipul ăsta merită să fac o notă de subsol și să spun că în model sunt 2 tipuri pe care dacă le ai bază când ești copiluț, există un risc destul de mare să ți-o cam iei, că e un proces neobișnuit, nu doar în comunicare, ci și în comportament. Imaginerul e unul dintre ei. Copiii cu bază imaginer sunt copii foarte calmi, introspectivi, introverți, arhetipal introvertiți, deci se încarcă cu energie când stau singuri. Și poate să pară, când am făcut formarea, am învățat treaba asta, câteodată copiii cu bază imaginer poate să pară pentru părinți și câteodată chiar sunt diagnosticați cu autism, fără să-l aibă. Dar comportamentul ăsta ce derivă din felul în care ei percep realitatea, poate să dea senzația asta. Și aș vrea să vă dau câteva exemple de oameni care au baza asta, că e mult mai ușor de înțeles când avem asta în față. Dragilor, deci, oameni care au avut bază imaginer avem așa. Einstein, care în clasa 6 au vrut să le exmatriculeze că au zis că e retardat, pentru că când primea întrebări, de exemplu, de la profi, dura foarte mult să răspundă și asta dădea senzația asta de lentoare și de încetineală, deși omul reflecta. Tesla, Nikola Tesla, multă imaginație, procesul ăsta introvert, reflexiv, imaginativ, îl vedem și acolo. Ideea de electricitate transmisă wireless, de exemplu, al lui Tesla sau continuumul spațiu-timp al lui Einstein, ambele probează moneda imaginației. Ca să nu rămânem cu senzația că toți oamenii cu baza asta sunt genii, vin cu 2 contrapuncte acum. Forrest Gump, rolul lui Tom Hanks în Forrest Gump, e un rol de om cu bază imaginer care percepe lumea reflectând. Și pentru oamenii care își mai aduc aminte MASH și au prins serialul ăsta la televizor, Radar O'Reilly, caporalul care făcea rost de lucruri în cazarma aia medicală sau ce aveau ei acolo, percepea lumea reflectând. Și mai dau un ultim exemplu din lumea reală, Agatha Christie, autoarea cărților cu Poirot. Deci Agatha Christie, parcursul vieții ei, a scris 70 ceva de romane. Ai nevoie să ai un etaj puternic de imaginer ca să-ți poți imagina și construi în capul tău atâtea fire narrative. E clar. Astea ar fi elementele definitorii pentru tipul ăsta. Lămuriți? Da, am înțeles. Bun. Dragilor, ultimele 2. Penultimul se numește rebel și percepe lumea reacționând la realitate, cum place sau nu-mi place. Filtrul ăsta se numește filtrul reacțiilor și tipul de personalitate se numește rebel. Rebelii, când intră într-o cameră,
sunt șanse mari că or să zică, mamă, ce tare e aici, îmi place maxim, uite ce geamuri mari, foarte mișto și să văd și copaci afară, super tare. Deci astea, super, trăznet, marfă, îmi place, nu-mi place, am chef, n-am chef, mișto, trăznet, nasol, aiurea, plus onomatopee și expresii din astea. Ce tare a fost asta! Expresii de felul ăsta. Moneda pe care o tranzacționează rebelii în comunicare e moneda umorului. Ăștia, dragilor, sunt colegii care nu se pot stăpâni să facă mișto, indiferent cât de serioasă e discuția sau care e tema. În team building-ul nostru, dacă vreți colegul cu bază rebel, care tranzacționează moneda umorului, o să zică, frate, organizare ca organizare, dar pe asta cu bulă, știți? Hai să vă zic una tare. Și o să pună pe masă o glumiță, ceva de felul ăsta, sau o să ne arate un filmuleț funny, sau o să simtă nevoia să ne zică o povestioară amuzantă din ce a trăit el zilele astea. Punctele lor forte sunt spontani, creativi și jucăuși. Pentru toți cei care ne ascultă, dragilor, dacă vreți să testați unde aveți etajul de rebel în personalitate, fără test, puteți să reflectați un pic la cât de confortabil vă simțiți să faceți lucruri fără pregătire. Să acționați spontan, să țineți o prezentare spontan sau să alegeți locul unde mergeți la masă în weekend cu partenerul de viață, așa intempestiv, improvizat. Cu cât etajul ăsta de rebel e mai în primele paliere, cu atât o să vă stimuleze și o să vă placă mai mult noutatea și experimente și experiențe noi. Nevoia dominantă pentru rebeli, nevoia psihologică dominantă, Taibi Kaler, cel care a inventat modelul, spune că e contact jucăuș, playful contact, zice el, dar noi o putem sintetiza într-o nevoie hedonică, de plăcere, să facă lucruri care le plac și să evite cât pot de tare lucruri care nu le plac. Ei v-am zis că percepând lumea în reacții și vorbesc mult cu am chef, n-am chef, tare, trăznet, mișto, marfă, nasol, zona asta, slang. Puteți să vedeți și argou la ei. Iar în stres, rebelii ce fac e că au inclinația să dea vina pe cei din jur, ei fiind nevinovați, și să încerce să se apese butoanele, să te enerveze. De exemplu, dacă spui, bă, te rog frumos, nu pune mâna pe chestia aia, exact pe aia pun mâna și zic, păi de ce să pun mâna? Uite, de ce să nu pun mâna? Uite, am pus și nu s-a întâmplat nimic. Ce are? Sau poți să ai un partener de viață care zice, băi, nu mă gândi la că nu-mi place și fix aia, dacă eu aș avea bază rebel, fix impulsul ăla sunt șanse mari că l-aș avea. Dacă mi-ai zis directiv, așa autocratic să nu fac aia, fix aia o să-mi vină să fac. În stres, la rebel o să auziți frecvent și expresii din registru, dar mie nu mi-a zis nimeni, dar cine, eu trebuia să fac asta, dar n-am știut, dar ce e vina mea că nu comunici clar? Deci, sintetizând, dau vina pe ceilalți, ei fiind nevinovați și caută să push buttons, să-ți apese butoanele. Bagă bățul în gard, dacă vreți. Personaje din filme așa și cărți și seriale, vă mai aduceți aminte vreunul, Tudor sau Dorin, de la curs? Vă vine în minte vreun personaj cu bază rebel? Trăim o deturnare acum. La curs, așa. Dar mă gândeam tot de la Friends. Oare Chandler era... Ești aproape. Nu Chandler sau e Joey. Cel mai reprezent. Joey, dragule. Bravo, da. Felicitări. Joey este un super rebel. De la cum comunică, la faptul că tranzacționează frecvent monedă umor și mai ales cel mai bun indicator e că are nevoia asta extrem de intensă de a face ce are chef, plăcere, hedonism, iar în stres Joey, dacă ați observat, să preface că el nu știa, că lui nu i-a zis nimeni, că cine eu, și are chipul ăla confuz așa și cum să zic, nevinovat. Joey e un exemplu foarte bun. Mai avem Mrs. Doubtfire, dacă ați văzut filmul cu Robin Williams. Fie vorba între noi, dragilor, în lumea reală Robin Williams avea bază rebel, deci nu vorbim doar de personajele jucate de el în filme, dar el și în lumea reală avea baza asta, puteți să vedeți toți indicatorii. Foarte spontan, creativ, jucăuș, moneda umorului folosită foarte frecvent, înclinația lui către stand-up comedy, genul ăsta de proces. Deci am zis Joey, am zis Mrs. Doubtfire, Robin Williams în lumea reală. V-aș mai da un exemplu la rebel. Dacă am numit mai devreme MASH, Hawkeye, Alan Alda, personajul principal, ăla brunet din film. Bază rebel. Dacă vă amintiți în MASH, el mereu simțea nevoia să facă mișto de ceva sau cineva. Chit că era bombardament, chit că operau, el mereu făcea mișto de ceva sau cineva. Da. Astea ar fi niște exemple grăitoare așa pentru tipul ăsta. Și pentru cine s-a uitat la Gilmore Girls, dacă au văzut serialul ăsta, mămica, Lorelai, din film este bază, rebel, cu acte în regulă, profil pur.
Dacă vă uitați la fetiță și la mămică, fetița e bază thinker, are nevoie de structură, logică, date, organizare, mămica e bază rebel. La ele cumva rolurile sunt inversate, cultural vorbind. Și ăsta ar fi tipul ăsta. Eu am o mătușă, de exemplu, tanti Tanța, care are aproape, 83 sau 4 de ani. Și tanti Tanța are bază rebel și de când eram eu copil, mi-aduc aminte la ea genul ăsta de energie jucăușă și acum la 80 de ani când o sun, eu zic alo și ea zice nepoate, de când nu mai sunat? Și asta e o reacție. Te rog, Anca. Da, voiam să spun că povestind despre profilul ăsta de rebel mi-a venit și mie în minte un exemplu. La muncă mi s-a întâmplat să interacționez cu un coleg care are acest profil și am observat că structura mea de lucru nu e atât de importantă pentru el, adică se deconecta ușor de la discuție, glumea și într-un final ajungeam noi la un numitor comun, dar depuneam mult efort în spate pentru asta și voiam să te întreb cum aș putea să interacționez mai bine cu. Îți mulțumesc tare de întrebare că ai adus în discuție o temă importantă și anume asta a compatibilității între tipuri. Eu v-aș propune așa. Vi-l descriu și pe ultimul rapid ca să terminăm cu descrierea lor și după aia vorbim un pic despre compatibilitate, ce facem când avem procese de personalitate diferită de cei din jur. E ok cu voi dacă îl zic și pe ultimul și revin la asta după aia? Desigur. Perfect. Bun. Guys, ultimul se numește promoter. În română l-au tradus promotor. Percepe lumea în acțiune. Deci sistemul perceptual dominant e filtrul ăsta al acțiunilor. În team building-ul nostru ăsta este colegul care o să zică, până la urmă, hai să luăm o decizie. Ziceți cum vreți să facem. Să vedeți că oamenii care au bază promoter o să caute cu precădere lucruri de făcut. Sunt oameni care, având reprezentarea asta dominantă interioară a acțiunilor, vor fi the doers, dacă vreți, cei care au nevoie să facă. Vorbesc destul de scurt și directiv. În comunicare o să vedeți că sunt multe propoziții sau fraze scurte și directive. Moneda lor, aici e interesant cumva, e moneda șarmului sau farmec personal. Pe asta mi-e mai greu să vă ilustrez decât pe celelalte discutate anterior, dar o să încerc să vă dau un exemplu. Deci ăsta e colegul care când vă sună, voi ziceți alo și el zice, exact persoana cu care vreau să stau de vorbă. Ce mai face prietenul meu? Și după ce îți zice ceva drăguț, te perie, cumva te carcă, îți face un compliment, îți cere ceva. Dragule, fii atent, hai că am nevoie să te rog ceva. Trimite-mi și mie, te rog, documentele alea până azi la 3 că trebuie să fac prezentarea aia. Dă-mi astea pe mail și revin eu către tine dacă sunt ok. Și aici, dacă ascultați cum am comunicat, o să vedeți că percepția dominantă e cea a acțiunilor. A vorbit palierul personalității mele de promoter. Puncte forte la ei. Sunt adaptabili, dacă nu cade pică. Dacă nu merge așa, poate merge așa. Dacă nu vrea șeful ăsta, poate vrea ălălalt. Persuasivi, bun cu cuvintele. Și charming, fermecători. Nevoia dominantă la ei, nevoia psihologică dominantă, e incitație, excitement, adrenalină. La oamenii cu bază promoter o să vedeți o nevoie puternică să facă tot timpul ceva exciting. Poate să fie dezbateri, jocuri de noroc, pariuri, antreprenoriat, vânzări, skydiving, bungee jumping, parașutism, viteză. Deci la unii o să vedeți că e o nevoie de adrenalină mai mult fizică, la alții psihică. Și, dragilor, în stres de nivel 2, în stresul ăsta intens, când pică călărețul, la cei cu bază promoter o să vedeți o înclinație să riște mult, să îndoaie, să încalce reguli și să manipuleze ca să obțină ce vor. În lumea reală, câteva exemple. Tony Stark, dacă ați văzut Avengers sau Iron Man, este bază promoter. Un indicator bun e că, de exemplu, când construiește costumul omului de oțel, armura aia lui, robotul Jarvis, inteligența aia artificială, rula niște teste pe costum să vadă cum accelerează, cum decolează, cum nu știu ce, și el n-are răbdare să termine de strâns datele, intră în costum și pleacă, vede el ce se întâmplă. Asta ne arată că el percepe mai mult lumea în acțiune, deci etajul ăsta de promoter e mai puternic decât e etajul de thinker. E un sistem de reprezentare mai puternic cel cu acțiuni decât cel cu date. Tony Stark e un exemplu, plus nevoia lui de incitație și faptul că în stres riscă, îndoaie, încalcă reguli, manipulează și așa mai departe. Mai avem Jack Sparrow, dacă ați văzut Pirații din Caraibe, e același tip de proces. Frank din House of Cards, ăsta, cum îl cheamă?
Kevin Spacey în House of Cards, Harvey din Suits, dacă ați văzut Suits, serialul cu avocați, Harvey e bază promoter, îl provoacă, îl stimulează numai cazurile imposibile, grele, pe care nu știe să le rezolve nimeni și în stres are inclinația asta să mintă sau să manipuleze. Vreau să vă dau și un exemplu de om din lumea reală care nu mai e în viață, din păcate, dar era un exemplu grăitor pentru tipul ăsta, Steve Irwin, vânătorul de crocodil, dacă vă amintiți emisiunea de la Animal Planet și Discovery, el avea o nevoie de incitație fizică și, din păcate, secvența asta de stres cu riscatul mult și îndoit încălca reguli, lui a adus și sfârșitul. Știți că l-a înțepat în inimă o pisică de mare otrăvitoare, că și-a asumat riscuri necugetate, dacă vreți. Și, dragilor, deși a durat mult să vi le povestesc pe toate 6, astea sunt cele 6 tipuri care alcătuiesc arhitectura personalității fiecărora dintre noi. Și acum provocarea pentru ascultători va fi să-și dea seama ce au ei la bază și ce au următoarele etaje. Baza, reamintim, e înnăscută, restul se formează în primii 7 ani și ordinea nu se schimbă. După vârsta de 7 ani capătă o formă fixă. Acum sunt curios ce întrebare avem sau ce... Anca, întrebai tu de compatibilitate, nu? Da, și mă interesa strict rebelul cu thinker-ul. Povestea asta, thinker, rebel. Așa. Dragilor, deci compatibilitate în PCM nu vorbim neapărat despre a avea aceeași bază, deci nu e obligatoriu să percepem lumea la fel ca să ne înțelegem cu cineva, dar contează destul de mult ca în primele noastre 2-3 paliere din cele 6 să avem măcar unul puternic în comun. Deci, tu dacă ai bază thinker și colegul de care vorbim are bază rebel, tu percepi lumea în date, cu o nevoie de structură și recunoașterea muncii, el în reacții, cu nevoia de distracție și interacțiune jucăușă. Dacă ați avea în primele 3 măcar un palier din astea puternic în comun, viața ar fi mult mai ușoară că ați vorbi un limbaj în comun. Chit că nu e ăsta al datelor, care zine ție natural, sau cel al reacțiilor care îi vine lui. Un alt lucru pe care îl putem face în afară de a căuta etajul comun e că dacă tu reușești să-i dai ce are nevoie, și anume în cazul lui contact jucăuș, momentele astea de interacțiune fun, deci când simte să glumească sau să facă mișto, îl lași 2-3 minute, poate îi zici și tu o glumă sau îi arăți un filmuleț funny, îl încarci psihic și noi când avem energie, mental vorbind, când avem între ghilimele bateria încărcată, ne putem folosi toate 6 palierele. Spre seară sau când obosim sau când ne simțim amenințați, când obosește călărețul, unde credeți că ne retragem? În etajul, în bază, în zona de confort, cum ar veni. Parter. Exact. Bravo, Dorin. Exact. Deci când obosim sau ne simțim amenințați, ne retragem către cele mai puternice paliere ale personalității noastre, de sus în jos, în esență. O luăm de sus în jos. Prima dată pierdem capacitatea de a vizita ultimele etaje, care sunt cele mai slabe din cele 6, după aia tot coborâm, până când, dacă suntem foarte obosiți sau stresați sau amenințați, ne e greu să mai percepem lumea prin alt filtru decât cel al bazei. Rămânem puternic blocați sau ancorați în percepția bazei. Deci cam astea ar fi recomandările, să interacționezi cu el când aveți energie amândoi, ca să puteți să vizitați și etaje pe care le aveți comune, nu doar alea diferite, să încerci pe cât de mult posibil să-i dai ce are nevoie, în cazul lui distracție, contact jucăuș. Și, dragilor, un tip and trick sau un takeaway, o recomandare puternică, mie modelul ăsta mi-a schimbat la propriu viața când l-am descoperit acum 10-11 ani, că m-a ajutat să înțeleg că oamenii cu cumuri diferite de ale mele, cu procese diferite, nu sunt greșiți. Nu e nimic în neregulă cu ei, e doar un proces diferit. Adică dacă eu sunt mașină pe benzină și altul e mașină electrică sau altul e diesel, nu e bine ca mine rău ca ei sau bine ca ei rău ca mine, e doar diferit. Și modelul ăsta, în majoritatea companiilor cu care lucrez, eu am întâlnit cam 3000 de oameni de când livrez modelul ăsta în training în companii, am văzut cam 3000 de oameni în ultimii 6-7 ani cu el. Ăsta e un mare beneficiu, că te ajută să înțelegi că oamenii cu procese mai curioase, mai neobișnuite, mai diferite de ale tale, două lucruri. Unu, n-au ales să aibă procesul ăla și nici n-au cum să-l schimbe decât când au energie, că altfel să blochează / retrag în bază. Și doi, nu e bine, nu e rău. E doar diferit și diferențele astea, dacă învățăm să le acceptăm și să le folosim, poate să fie foarte faine, nu sunt neapărat amenințătoare. Mulțumim mult, Paul, sunt foarte utile sfaturile tale.
dragilor, sper să fie un deschizător așa de conversație pentru oamenii care ne ascultă. Mai vreau să vă zic o idee legată de ce e important să deveniți curioși legat de filtrele de proces și de modelul ăsta. Noi o să vedeți că în comunicare ne focalizăm foarte mult pe ce spune ălălalt. Dar partea asta cu procesul poate să ne arate următorul aspect, că de multe ori e posibil să vorbim cu partenerul de viață sau cu interlocutorul despre exact același lucru, fiecare pe altă limbă de proces. Uite, aș vrea așa spre finalul episodului să dăm 2-3 exemple. Dacă eu spun în felul următor, zic, mie nu mi se pare normal ce se întâmplă în țara asta și eu consider că oriunde ne-am muta ar fi mai bine decât aici și după părerea mea trebuie să ne mutăm cât mai repede. Ce etaj din personalitatea mea a vorbit? Persisterul. Felicitări! Mai știți cum percepea lumea? Persisterul, care era percepția? În valori. Credințe și valori, opinii și valori. Perfect. Și dacă partenerul de viață, să zicem, al ăstuia care a zis ce am zis eu mai devreme, zice, măi, eu înțeleg ce spui, dar pe mine mă îngrijorează foarte tare ideea asta cu a pleca din țară, că mie mi-e teamă că o să-mi fie foarte dor de mama. Mama e singură, nu ne mai are decât pe noi și eu m-aș întrista foarte tare să rămână singur aici dacă noi am pleca. Aici ce etaj a vorbit? Ce palier? Harmonizer. Etajul Dorin. Etajul Dorin. Iubitul, exact. Harmonizer. Și vă invit să observați că oamenii ăștia vorbesc despre același lucru, aceeași realitate a plecării din țară, dar fiecare să uită prin altă lentilă, prin alt filtru de proces. Unul să uită principial, filtru opinii, etajul de persister, ălălalt să uită filtru emoții, etajul de harmonizer. Și amândoi au dreptate. Modelul ăsta propune o chestie foarte înțeleaptă și zice așa că adevărul nu e niciodată la mijloc, e la ambele capete. Adică dacă vrei să comunici și să relaționezi mai bine acasă sau la birou, trebuie să încerci să privești realitatea prin filtrele celuilalt, atât conținut, ce am vorbit noi în sezonul trecut la episodul despre filtre, cât și poate mai ales proces. Mai dau un exemplu, ăsta s-ar putea să vă distreze că e cu partener de viață, e de acasă. Unul dintre ei, de exemplu, poate să zică, băi, eu am senzația că tu nu mai ești ca la început. Ce etaj a vorbit aici? Am senzația. Ăla a vorbit, bravo Dorin. Harmonizerul. Dacă aveți dificultăți, câteodată merită traduse mental în engleză, că acolo s-aud mai curat. I have a feeling you're no longer like you used to be. Am senzația că nu mai ești ca la început. Și ălălalt aude asta, înțelege, ok, deci tu pare că ești nemulțumit și zice așa, bă, mie nu e foarte clar când spui că nu mai sunt ca la început, la ce anume te referi, că eu nu prea înțeleg. Ai putea să-mi dai, te rog, niște exemple, în ce contexte nu sunt ca la început sau la ce te referi? Ce etaj a vorbit acum? Thinkerul. Exact. A vorbit etajul de thinker care a cerut informație factuală, date. Ăsta are nevoie de structură, etajul ăsta din personalitatea noastră are nevoie de claritate și a cerut informație factuală. Și acum primul răspunde, n-aș ști să-ți dau așa un exemplu, nu vine acum în minte unul, dar e pur și simplu ceva ce eu simt. Ce etaj a vorbit? Același harmonizer. Exact. Păi și dacă tu asta simți, dar nu poți să-mi dai exemplu, eu cum aș putea să te ajut? Că nu înțeleg la ce te referi. Nu am nici cea mai vagă idee cum nu sunt ca la început. Și aici, dragilor, iarăși thinker și puteți să observați că încet începe să apară secvența de stres. Elefantul începe să preia controlul, devenind defensiv și ăsta e pe drumul de a începe să-i critice luilalți gândirea. Și să-i spune, păi normal, că dacă nici măcar nu ești în stare să-mi spui la ce te referi, cum aș putea să te ajut cu asta? Că așa n-are nicio logică ce spui, cum ne-am îndepărtat, că dormim în fiecare seară în același pat de 10 ani, unde ne-am îndepărtat, că stăm în fiecare seară împreună. Și partea cea mai fascinantă la modelul ăsta e că arată că noi de foarte multe ori acasă și la birou putem să vorbim, dragilor, despre exact același lucru, fiecare pe cu totul altă limbă care duce la cu totul altă reprezentare interioară. Ăsta e cel mai frumos lucru legat de PCM. Pentru cei cărora le-am stârnit curiozitatea, că a fost un episod lung ăsta, pentru că e un model foarte puternic, dar și foarte complex, aș vrea să recomand o carte care se găsește la noi în librării dacă v-a stârnit curiozitatea. Cartea se numește Cum să le spun. Este scrisă de un francez pe care îl cheamă Gérard Collignon, Gerard Câol-Lâignon. Și e singura carte de PCM tradusă în limba română și disponibilă la noi pe piață.
Dacă vreți să aflați mai multe, vă recomand și să intrați la mine pe site la paulolteanu.ro la cu ce mă ocup și o să găsiți acolo mai multe detalii legate de PCM pentru cei pe care i-a prins cumva conversația și l-a stârnit curiozitate. Paul, mulțumim frumos pentru toate informațiile și pentru tot ceea ce ne-ai împărtășit. Eu vă mulțumesc că ați avut deschidere de la toate cele 6 paliere ale personalității și sper că a fost plăcut pentru toate 6 tipurile care locuiesc în fiecare dintre noi. Vă mulțumesc mult, dragi! Mulțumim, Paul! Ai ascultat un episod special din primul sezon al podcastului Mind Architect, înregistrat de Paul Olteanu și de invitații lui, Anca, Tudor și Dorin. Mind Architect este o producție Rodcast și poate fi ascultat pe Spotify, iTunes sau oriunde asculți podcasturi. La Mind Architect contribuie cu vocea lui și Vlad Bogos. Lucrăm deja la sezonul 2, așa că abonează-te la podcast pentru episoadele viitoare. Iar dacă vrei să ne susții pentru a continua producția acestui podcast, intră pe mindarchitect.ro în secțiunea Donează sau dă-ne un share în rețeaua ta.